Vrei o pisică din rasa Scottish Fold? Iată ce trebuie să știi despre această rasă. În primul rând, este foarte important să ți-o achiziționezi de la felisele autorizate. Este foarte important ca părinții să fie sănătoși. Este o pisică jucăușă, iubește oamenii, dar și celelalte animale. Este o pisică care îi place să fie mângâiată și să stea în brațe. Sunt niște pisici extrem de curate. Vei putea observa că pisicile din rasa Scottish Fold nu prea miaună. Cea mai întâlnită problemă de sănătate este osteocondrodistrofia musculară, o boală care se transmite genetic de la părinți.